are loc deschiderea oficială a primei ediții a Cupei Micomi Judo Pajura București, ediția 1 București 2009. Bine ați venit la această ediție. Noi, organizatorii, sperăm să devină Festivalul Românesc de Judo ediția de vară. Este o inițiativă. Sunt peste 20 de cluburi participante din toată țara și din străinătate. Cluburile o să le reamintesc atunci când vor veni la premiere reprezentanții cluburilor. Deocamdată vreau să vă spun că această cupă nu se putea realiza dacă nu existau din partea sponsorilor oameni care iubesc sportul și mai ales judo. Și e vorba în primul rând de Clubul Sportiv Școlar 1 Pajura București, condusă de doamna directoare Vârcă Simona, aici prezentă, doamna drăguță din stânga mea, specialistă atletism. Atletismul vedeți că face casă bună cu judo și mulțumim pentru participare și promitem că a doua ediție va fi și mai bună. Domnul Jean Diaconescu, vicepreședintele și directorul adjunct al clubului, centură neagră 5 ani. Vreau să vă divulg cu secret, Jean deja era centură galbenă când s-a înființat Federația Română de Judo, deci are vechime de peste 40 de ani în judo. Nu se putea face această cupă fără ajutorul Direcției Municipale pentru Tineret și Sport București, în care domnul director Mustăreață Robert, lângă mine, specialist în management, nu se prezenta cu staful acestei direcții, în care domnul inspector Smadea Nicolae, centură neagră în judo de asemenea, un iubitor al acestui sport, nu era prezent. De asemenea, cum ne-am obișnuit, Federația Română de Judo este prezentă peste tot și de data aceasta suntem onorați să avem în mijlocul nostru pe domnul Florin Lascău, secretarul general al Federației, pe domnul secretar adjunct Samu Constantin, aici în dreapta mea, Florin Lascău, centură neagră 6 ani, campion mondial, campion multiplu, nici nu mai pot să spun la câte cupe internaționale și al României. A fost vicepreședinte în Federația Germană de Judo Suedeză, etc. S-a întors aici cu metode noi. Datorită lui se face azi campionatul de Neoaza, datorită lui sunt foarte multe alte cupe și judo s-a modernizat cu acele stagii în care învățați judo tehnic, judo din mișcare și noi avem toată deschiderea vis-a-vis de această tendință. Mai putem să apreciem ca o onoare că s-au implicat în această organizare deosebită profesorii Clubului Sportiv Școlar 1 Pajura, și anume Vârcă Aurel, centură neagră 2 ani, doamna profesoară Comandoina, centură neagră 2 ani. Și pruna, da, la doamna Comandoina trebuie să remarcăm că este și arbitru internațional categoria B, continentală, și este și pe această parte un exemplu de urmat. Domnul profesor Cunariu Mihai, mai tânăr, care pregătește și el de asemenea echipa SS1 Pajura. Vreau să vă spun că în spatele tuturor se află un comitet de părinți condus cu deosebit spirit, inimă și dăruire pentru judo, de domnul Tănase Valentin, președintele Comitetului de Părinți și omul care a muncit poate cel mai mult pentru a susține acest eveniment. Suntem aici într-o vară caniculară, capricioasă, la Cupa Speranței, pentru că Micomi se traduce prin speranță.
Toți copiii de aici sunteți plini de speranță. Unii vi le-ați împlinit, sunteți deja medaliați, alții urmează acum să luptați. Pentru evaluarea voastră, pentru aprecierea voastră, au venit unii dintre cei mai titrați arbitri din România. Mai întâi este președintele Comitetului de Arbitri Români, domnul inginer Brăteanu Radu, în dreapta mea. Arbitru internațional, Nenălcu Dan. Arbitru internațional, Fabiu Ioana. Arbitru internațional, Dumitru Cincan. Arbitru internațional, Doina Coma. Arbitru național, Preda Florinel. Arbitru național, Nicroi Robert. Arbitru național, Emanuel George. Arbitru național, Stoicuț Andrei. Arbitru național, Dragomir Emilia Elena. Arbitru național, Cătălina Ferrar. Arbitru național, Monica Alexandru. Arbitru internațional, Octor Viorel. Deci ei sunt cei care sunt puși să decidă care din voi este mai bun. Niciodată la noi, și aveți deja o surpriză pregătită în vacanța aceasta, premiera o va face cea mai titrată sportivă româncă a anului 2009, a judoului românesc, campioana olimpică, vicecampioană mondială, campioană europeană, Alina Dumitru, care e bucureșteancă și a ținut să participe la această competiție. Ea a fost descoperită de profesorul Câmpeanu Emanuel și antrenată de profesorul Terceanu Florin la locul național. Este un model în viață, este absolventă a Facultății de Educație Fizică și Sport, este o bună dansatoare, o frumoasă fată. Vedeți că judo nu face rău, judo face bine, judo dezvoltă mintea și corpul și este prezentă între noi și va premia toți copiii din prima parte. Aplauze și bine venit, Alina! Din partea Comitetului Direcției Municipale de Sport și Tineret, domnul președinte îi oferă o diplomă și o cupă. De asemenea, Asociația Nicomi Judo Pajura îi oferă și pentru prezență o cupă și o diplomă și florile care îi stau foarte bine în brațe. De asemenea, placheta acestei ediții inaugurale. Mulțumim, Alina, pentru participare. Pentru Asociația Nicomi, încă o cupă este prezentată de domnul inspector Smadea. Da, de domnul Valentin Tănase. Vă rugăm frumos. Tot din partea Direcției pentru Sport și Tineret București, pentru Federația Română de Judo, domnul Astor Florin este invitat să primească o plachetă omadiană pentru activitatea desfășurată. Vă mulțumim!